Bun găsit tuturor! În această săptămână ne bucurăm în continuare de influența pozitivă a Soarelui. În schimb, planeta Mercur, gestionarea gândirii și a comunicării, are deja un parcurs negativ. Cum este influențat în bine sau afectat fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Cu agilitatea ta mentală recunoscută, vei reuși să-ți sporești câștigurile. Vei pleca într-o scurtă vacanță sau vei merge la o petrecere. Și toată lumea te va simpatiza datorită spiritului tău comunicativ. Toate aceste lucruri bune te vor încuraja să faci unele schimbări în cadrul căminului și întreaga ta familie va avea numai de câștigat. Dacă, în schimb, rațiunea ta va fi afectată de ambiții egoiste, vei înregistra un eșec într-un domeniu la care tu ții foarte mult și vei mai declanșa și plata pentru anumite fapte rele din viețile tale anterioare. Asta dacă ai o karmă negativă. Toate aceste momente rele vor avea consecințe asupra lucrurilor plăcute ție. Mai exact, nu te vei distra prea bine dacă vei merge într-o excursie sau la o petrecere. Taur. Cu spiritul tău de ordine și disciplină vei reuși să mergi într-un voiaj de plăcere reușit, dar în același timp vei găsi resurse pentru a fructifica mai multe oportunități pentru a obține un succes într-un anumit domeniu. În același timp vor mai fi și alte circumstanțe benefice rezultate din karma ta pozitivă, adică recompensa pentru faptele tale bune din viețile anterioare. Toate aceste lucruri favorabile de care te bucuri te vor ajuta să obții rezultate extraordinare în activitatea ta profesională prin care îți câștigi existența. Cu toate acestea, dacă vei fi răutăcios și egoist în comunicare, vei trece prin conjuncturi ostile, vei mai înregistra și un eșec usturător, iar în final bugetul tău va fi destul de avariat. Gemeni, cu multă alergătură vei reuși să-ți achiți în mare parte datoriile financiare și în același timp vei beneficia de circumstanțe oarecum norocoase în mai multe domenii. Totul datorită faptelor tale bune din viețile anterioare sau al karmei tale pozitive pe care o poți debloca numai dacă acum faci fapte bune, conform principiului bine faci, bine găsești. Așadar, toate aceste lucruri bune de care te bucuri îți vor oferi multiple ocazii de câștig financiar pe care le vei fructifica în mod inteligent și va fi vorba de profituri realizate prin propriile tale forțe, prin valorificarea muncii, a inteligenței și al talentului tău. Cu toate acestea, dacă vei fi răutăcios în comunicare cu un coleg de la locul de muncă, se va activa plata pentru anumite fapte rele din trecutul tău și vei trece prin momente dificile nu numai la muncă, dar în plan profesional vei avea cele mai mari probleme. Rac. Prin negocieri și acorduri de succes pe care le vei avea la locul tău de muncă, prin care va trebui să cedezi mult în fața celor de care ai nevoie, vei debloca anumite conjuncturi favorabile care sunt de fapt o răsplată pentru anumite fapte bune din trecutul tău din această viață. Toate aceste lucruri benefice te vor ajuta să pleci într-o excursie sau să mergi la o petrecere unde te vei simți foarte bine. Pe de altă parte, dacă vei avea o comunicare negativă, vei declanșa plata pentru unele fapte rele din viețile tale anterioare, prin care ai fost avar și zgârcit cu cei din jurul tău, deși aveai posibilități, iar în prezent nu vei putea obține un împrumut dacă vei avea nevoie. Leu. După multe negocieri și acorduri de succes în care vei face compromisuri inteligente, vei pleca într-un voiaj de plăcere, mai ales că vei reuși să rezolvi problema finanțării prin completarea câștigurilor tale cu un împrumut. În același timp vei mai rezolva o problemă de sănătate care te stresează de ceva vreme. Toate aceste lucruri bune vor duce la întărirea relației de cuplu, iar cei care nu au partener pot găsi persoana potrivită în timpul unei deplasări turistice sau la o petrecere. În alt context, poți avea neînțelegeri și denaturări ale adevărului în discuțiile cu partenerul de viață și, din alte motive, nivelul tău de popularitate și apreciere de la cei din jurul tău va scădea. Dacă nu vei evita aceste situații negative, vei mai primi și o veste proastă, un mesaj negativ despre un eveniment deloc bun din viitorul apropiat. Fecioară. Abilitățile tale de exprimare folosite la locul de muncă îți vor aduce sporirea veniturilor obținute prin efortul tău personal. Tot prin dialog vei avea o frumoasă relație cu partenerul tău de cuplu. Toate aceste lucruri bune îți vor aduce energie și vitalitate și vei fi astfel ferit de probleme de sănătate sau chiar se pot rezolva cele care te supără. În altă ordine de idei vei avea neînțelegeri cu un coleg de la locul de muncă, în sensul că nu vei mai dori să îi înapoiezi la timp o sumă de bani datorată sau nu îi vei acorda acestuia un împrumut, deși el are mare nevoie. Iar în ambele situații tu dispui de fondurile necesare, dar ești dominat de egoism. Această atitudine negativă îți va aduce indirect unele probleme greu de suportat acasă în familie. Balanță. Împreună cu partenerul de viață și folosindu-te din plin de abilitățile tale de negociere inteligentă, vei câștiga prin comunicare intensă încrederea unor persoane care te simpatizează și care te vor susține în obținerea unui succes remarcabil într-un proiect destul de important pentru împlinirea destinului tău.
Această victorie se va baza pe comunicare și pe buna impresie pe care o vei lăsa împreună cu partenerul tău, dar legătura de cuplu trebuie să fie adevărată, nu bazată pe fals și prefăcătorie. Dincolo de asta, din neatenție sau neglijență poți avea erori în comunicare sau în documente la locul de muncă. Sau vei fi imprudent cu transferurile bancare sau cardurile. Toate aceste probleme se vor răsfrânge asupra nivelului de înțelegere din relația de cuplu, care va atinge valori negative. Scorpion, abilitățile tale fermecătoare de comunicare te vor ajuta să menții bune relații cu toți membrii familiei tale și cu partenerul de cuplu. Trebuie doar să le acorzi toată atenția ta și să le asiguri tot ce poți din ce au aceștia nevoie. În același timp te vei bucura și de răsplata pentru faptele bune din viețile tale anterioare, asta dacă ai o karmă pozitivă. Toate aceste lucruri bune îți vor debloca o oportunitate de a face un bine cuiva din jurul tău, lucru din care tu nu vei avea nimic de câștigat, ba chiar va trebui să faci sacrificii. Dar, mai târziu în viață, în schimb, vei primi răsplata pentru această faptă bună. Dacă, în schimb, nu vei avea o bună judecată în privința priorităților și vei acorda o prea mare importanță distracțiilor și chiar te vei împrumuta de sume mari pentru a te distra și pentru a te simți bine, te vei confrunta cu unele probleme de sănătate. Săgetător, prin spiritul tău diplomatic vei obține un sprijin important de la anumite persoane. În același timp, gândirea ta pozitivă și optimistă îți va debloca răsplata pentru anumite fapte bune din trecutul tău, iar acum vei beneficia de circumstanțe favorabile. Toate aceste lucruri bune arată că ai înțeles anumite lecții de viață din existențele tale anterioare. Și se vor debloca alte conjuncturi benefice, care te vor ajuta să îndeplinești alte misiuni ale destinului tău. Pe de altă parte, dacă vei fi nesăbuit cu câștigurile tale financiare și le vei cheltui în totalitate pe distracții sau pe alte plăceri ale vieții sau pentru a fi în centrul atenției, rezultatele vor fi total negative și nimeni nu te va aprecia și chiar toată lumea te va arăta cu degetul. Capricorn, folosindu-te de agilitatea ta mentală, vei reuși să-ți achiți datoriile restante. Vei mai obține bune rezultate în planul carierei tale profesionale și vei soluționa aproape toate problemele nerezolvate din cadrul căminului familial. Toate aceste realizări îți vor aduce o creștere a aprecierii de care te bucuri de la cei din jurul tău și de la care vei găsi susținere în lucrurile bune pe care vrei să le faci. Dincolo de asta, dacă îți vei neglija starea de sănătate și vei apela apoi la ajutor de la cei din jurul tău, nimeni nu te va ajuta și toată lumea îți va reproșa de lăsarea de care ai dat dovadă. Prin această atitudine nesăbuită, vei declanșa pe lângă problema de sănătate menționată și plata pentru faptele rele din trecutul tău, pentru că o nenorocire nu vine niciodată singură. Vărsător, gândirea ta profundă îți va aduce un succes într-un anumit domeniu, care va veni însoțit și de sporirea veniturilor tale personale. În același timp, unele decizii bine gândite vor declanșa circumstanțe favorabile pentru tine, dar de fapt este vorba despre recompense ale destinului pentru anumite fapte bune din trecutul tău. Toate aceste lucruri pozitive te vor ajuta să recuperezi o datorie mai veche sau o despăgubire materială sau vei obține un împrumut dacă ai nevoie. Dacă, în schimb, îți vei neglija starea de sănătate sau dacă vei ascunde unele probleme delicate față de un membru al familiei, vei rata îndeplinirea unui obiectiv de viață la care tu ții foarte mult. Pești, îți vei ordona într-un mod foarte inteligent prioritățile de viață și vei avea grijă în primul rând de starea ta de sănătate. În același timp, prin dialog, vei fi informat și vei rezolva unele probleme de acasă din familie. Nu în ultimul rând, vei înregistra un succes destul de important în economia destinului tău. Toate aceste lucruri bune îți vor aduce o așa zisă veste bună, dar de fapt vei primi anumite informații prețioase care îți vor debloca în viitor evoluția ta în mai multe planuri. Chiar și așa, dacă ai o karmă negativă, o poți activa dacă vei avea discuții dominatoare și egoiste cu cineva din familie sau chiar și cu partenerul de viață. Odată activată această plată pentru faptele rele din viețile tale anterioare, te poți confrunta cu circumstanțe malefice în diferite domenii, în funcție de păcatele tale neplătite. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, dar numai dacă se desparte de egoism,